Dacă ai fost trezit astăzi de Dumnezeu, nu este o întâmplare banală, este o binecuvântare, o șansă să mergi mai departe, să iubești, să speri și să aduci lumina acolo unde e întuneric. Fiecare dimineață este un dar divin, o șoaptă care ți spune că ești important, că ai un scop și trebuie să continui să lupți. Chiar dacă uneori drumul este dificil și perspectivele sunt neclare, Dumnezeu nu greșește niciodată. Mulțumește-i pentru răsăritul de soare, pentru respirația care îți umple plămânii, pentru puterea de a te ridica chiar și după cele mai grele zile. Viața nu este despre perfecțiune, ci despre recunoștință pentru fiecare clipă trăită. Amintește-ți că fiecare zi este o pagină scrisă de mâinile sale, iar tu faci parte dintr-un plan minunat. Trăiește cu recunoștință, cu iubire și cu credință că toate lucrurile lucrează spre binele tău. Mulțumire specială pentru cei care ne inspiră să vedem viața ca pe un dar divin. Mulțumim că ne reamintim